Salutare tuturor, bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Precizez că nu sunt consultant financiar și tot ce spun este în scop educațional și informativ. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă vă place acest video sau dacă vă este de ajutor, subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificat atunci când postez ceva nou. Astăzi o să discutăm despre cripto. Acest spațiu unde de curând a explodat la maxim, toată lumea a început să investească, mulți vor plânge, dar puțin se vor bucura. Așa că astăzi vom intra și vom observa ce s-a mai întâmplat pe spațiul cripto, unde Bitcoinul a ajuns aproape la all-time high, la $70.000, Ethereumul la 3.500 de euro, 3.600 aproximativ, Solana la un preț de 132 de euro, XRP-ul la 0,56, Cardano la un 0,66, iar puține dintre ele au crescut extrem de mult în o săptămână sau două, ajungând la 100-200%, unele ajungând chiar și la 1000%, 10x, făcând un profit uriaș, cei ce au investit la timpul oportun. Avem și buy-in-ul, suntem pe CoinMarketCap, unde se pare că în ultima lună, de la un preț de 0,000089 cenți, a ajuns la un maxim de 0,00041. Un câștig aproximativ de 5x, este extrem de mult, dar suntem în spațiul cripto. În acest spațiu 5x fiind ca un simplu calcul de matematică, doar înmulțești și ți-a dat rezultatul. Atât de simplu poți face banii dacă știi când să investești. Dar este extrem de ușor să faci astfel de x-uri. Următoarea criptomonedă avem Dogecoin, aflându-se pe locul 9, în topul criptomonedelor cu cel mai mare market cap. Avem un market cap de 22 de miliarde de euro, un total supply de 143 de miliarde de monede. Haideți să ne uităm pe graficul de pe ultima lună. După cum puteți vedea, a fost la un bottom de 0,075 cenți și a ajuns la un top de 0,18. Deci undeva la 10-11x. E extrem de mult a crescut, dar aceste criptomonede cum sunt Dogecoin și buy-in-ul, și o să ne uităm după și pe următoarea criptomonedă fiind Pepe, nu și-au nicio importanță în acest spațiu, sunt aici doar pentru a se face speculații pe ele, unde se pot pierde sau câștiga bani. Nu au un scop anume, așa că nu vă sugerez să investiți în aceste criptomonede. De fapt, în acest spațiu nu vă sugerez să investiți dacă nu știți exact ce faceți și nu aveți cunoștințe de bază, să știți despre ce este vorba în acest spațiu și în ce investiți, pentru că sunt banii voștri. Următoarea criptomonedă, după cum v-am spus, este Pepe, locul 39, unde avem un market cap de 3,2 miliarde, un total supply de 420 de trilioane de monede. E extrem de multe monede pe piață, circulă în acest moment. Haideți să ne uităm pe ultima lună. După cum puteți vedea, un bottom de 0,6094 și un top de 0,5090, deci undeva la 10x aproximativ. Da, este extrem de mult. Aceste criptomonede au făcut gain-uri uriașe în doar o lună de zile, deci
gândiți-vă cât ar putea face în următoarea perioadă, pentru că suntem doar la început de bull market, dar va urma o perioadă când va fi vârful bull marketului. Eu mă aștept anul acesta, pe la jumătatea sau finalul anului, dar până în acel moment o să fie și unele scăderi destul de mari, dar nu atât de mari cum au fost aceste creșteri. Să spunem că 2-3x scăderi vor să existe pe majoritatea criptomonedelor, mai ales acelora care nu și-au niciun scop cu adevărat în acest spațiu. Dar principala criptomonedă, cea mai cunoscută, după cum știți, Bitcoin. Haideți să vedem pe grafic, pe ultima lună, ce s-a întâmplat cu Bitcoin. Deci a avut un bottom la 44.000 de euro și un maxim la 64.000. 64.000. Haideți să-i dăm pe all, să vedem, pare că este un all-time high, se pare că a spart un all-time high. De aici încolo nu se știe ce se va mai întâmpla cu Bitcoin-ul. De crescut va crește, dar nu ne mai putem ghida după anumite pattern-uri cum au fost cele din anii precedenți, pentru că a spart o nouă barieră în care nu ne-am aflat până în acest moment. Are un market cap de 1,2 trilioane de euro, un total supply de 19 milioane 650 de mii și un maxim pe care o să-l atingă la un moment dat de 21 de milioane. Este mare cerere pentru el. Toate fondurile își doresc și multe companii își doresc să dețină cât mai mult Bitcoin, iar acesta, după cum puteți vedea, maximul lui va fi foarte limitat, doar de 21 de milioane de monede. Iar asta va însemna că la un moment dat o să ajungă la niște prețuri astronomice și va fi de o importanță maximă, precum și astăzi este, dar își va avea un rol mult mai important. O să vedem ce se va mai întâmpla cu acest spațiu. Momentan este la început. Acest spațiu în total cred că are în jur de 2 trilioane momentan de euro, valorează, ceea ce este extrem de puțin. Sunt alte spații, cum ar fi cel bursier, unde sunt sume mult mai mari, deci avem potențial uriaș în acest spațiu să creștem de aici încolo pentru următorii 10, 20, 30, 100 de ani, nimeni nu știe, dar putem investi câte puțin, nu vă aruncați cu sume uriașe sau sume care știți că aveți nevoie și depindeți de ele. Ar trebui să investiți câte puțin dacă știți despre acest spațiu și vă asumați. Haideți să vedem ce s-a mai întâmplat. Alte criptomonede, intrăm pe Ethereum. Ethereum are un market cap de 429 de miliarde de euro, un total supply de 120 de milioane, dar după cum puteți vedea, maxim supply este infinit, așa că nu știm exact cum va evolua pe viitor această criptomonedă datorită faptului că are un supply infinit, deci se poate ajunge la nu știu ce număr de monede pentru acest Ethereum. Și dacă nu o să mai aibă importanță cu timpul sau or să apară alte criptomonede cu un blockchain mult mai calitativ decât celor de la Ethereum, atunci aceștia vor pierde din piață și va scădea extrem de mult și banii vor intra în noile criptomonede, așa că este bine să investim în anumite criptomonede, de preferat cele care au un număr limitat și sunt extrem de valoroase în acest spațiu cripto, au o importanță. Dacă nu au, atunci sunt speculații pure, nimic altceva. Trebuie să aveți mare grijă cum vă faceți planurile de lungă durată. Dacă doriți să vă faceți de scurtă durată, atunci voi știți mai bine ce vreți să faceți. Haideți să ne uităm pe ultima lună.
Da, se pare că a fost la un bottom de 2316 și momentan se află la un 3573, dar topul a fost la 3678, 3700 aproape de euro. All-time high-ul a fost la 4110, deci mai avem de urcat până o să atingem acel all-time high din 2021, iar dacă îl vom sparge, o să vedem în ce direcție se va îndrepta cu timpul și cât de mult va evolua această criptomonedă și blockchain-ul acestora. Dar după cum puteți vedea, totalul spațiului cripto este în jur de 2,4 trilioane de euro, cred că va urma adevăratul bull market și mă pregătesc să mai acumulez unele criptomonede, iar când va fi momentul o să mai vând din ele, când vor avea unele creșteri. Eu nu am investit în aceste criptomonede pe care vi le-am prezentat, cel puțin cele care nu și-au un scop real, ce spațiu, eu nu am investit în ele. Am investit în cele care știu că au un scop, cum ar fi Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP-ul, Cardano, am și Chainlink. Nu sunt sume foarte mari și dacă ar fi să calculez ar reprezenta undeva la 20%. Eu investesc 20% din totalul investițiilor pe care le dețin în cripto pentru că sunt tânăr, încă am timp să refac acei bani dacă cumva îi pierd, dar nu sunt investiți în cele mai proaste criptomonede, iar restul, după cum v-am spus, sunt investiți în bursă. Bursa este un loc mult mai stabil, dar profiturile nu sunt atât de mari precum pot fi cele din cripto. Sunt stabile, unele companii oferind și dividende care sunt cumva garantate, dar nu necesar, unde putem câștiga în jur de 10% în cel mai bun caz și asta pe bursa din România, deci cea internațională un 5% ar fi decent sau un 4%, dar avem nevoie de sume mari pentru a câștiga un procent care să ne poată ajuta să avem o viață cât de cât decentă și să nu mai trebuiască să lucrăm, să avem un job sau propria companie, firmă. Dacă doriți să investiți pe bursă, atât cea din America internațională sau cea din România, aveți link la 2 din brokerii pe care eu personal îi folosesc. Puteți să vă înregistrați, să vă deschideți cont și puteți începe tranzacționarea. Dar eu vă spun să vă pregătiți sacoșele de pe la Lidl, de unde faceți voi cumpărăturile, pentru că o să urmeze un bull market masiv, unde or să fie noi recorduri de gain-uri pentru o multitudine de cripto, saci, ce mai aveți voi pe acasă, dar nu camioanele cum face Nene Țiriac. Acolo nu vă gândiți că o să facem un 50.000 de X, pentru că ar fi aproape imposibil. Deși sunt cripto care au făcut aceste gain-uri, dar nu atât de repede, în decurs de câțiva ani, și au prins un bull market atunci când au fost create și au apărut pe piața cripto. A fost multă lăcomie, cum de altfel este chiar și acum în spațiul cripto, dar nu numai, pentru că sunt și pe bursă unele cazuri unde putem observa unele companii care sunt destul de manipulate doar pentru a se câștiga bani. Acum câștigă cei mai deștepți, nu neapărat toate persoanele, pentru că știți, unii pierd, unii câștig, asta este viața. Eu vă zic la revedere, nu uitați să dați un subscribe, un like, apăsați clopoțelul de notificare pentru a fi primii atunci când postez ceva nou și ne vedem data viitoare. Vă urez o săptămână frumoasă. Nu uitați, dacă doriți să vă faceți cont, să vă cumpărați criptomonede. Dacă doriți să vă cumpărați criptomonede, vă puteți face cont
pe una din platformele cum ar fi Coinbase sau mai este Bitvavo, CoinGecko. Puteți chiar și pe brokerul de la eToro, unde puteți cumpăra unele criptomonede, nu toate, dar unele mai principale, le puteți găsi acolo și este o platformă mai sigură față de celelalte. Următoarea fiind Coinbase, ea este destul de sigură pentru că este listată și pe bursa din America. Vă puteți face un portofel digital, unde vă faceți transferul de pe acele platforme pe portofelele digitale, este siguranță mai mare, dar cel mai sigur ar fi să vă cumpărați un cold wallet, un portofel rece, să vă transferați criptomonedele dacă aveți sume mai mari pe acel cold wallet și să nu-l aveți conectat la absolut niciun dispozitiv pentru a nu vă putea accesa absolut nimeni, indiferent cine ar fi, nu vă poate accesa acel cold wallet dacă nu-l aveți conectat la niciun dispozitiv.